Salutare oameni buni! Astăzi o să facem un schimb de ulei la o cutie DSG. În cazul de față avem o Skoda Octavia 2 Facelift, motorizare 1.9 TDI PD, dotată cu o cutie DQ250 în 6 trepte. Această operațiune este identică pentru toate motorizările echipate cu cutii în 6 trepte. Pentru a face această operație avem nevoie de următoarele scule. O cheie dinamometrică, o cheie cu crichet, un prelungitor mare, un prelungitor mic, o cheie de 10 pentru a desface bornele la baterie, o cheie de 13 pentru a desface suportul la baterie, o cheie de 24, cheie tubulară, pentru a desface filtrul de ulei, carcasa filtrului de ulei. Avem nevoie de un imbus de 14 pentru a desface bușonul de prea plin, bușonul care este primul la cutia de viteze. După care urmează alt bușon mai mic, unde este un imbus de 8. Sper că se vede. Avem nevoie pentru a umple cutia de viteze de un furtun cu un adaptor pentru cutia de viteze într-o parte, iar în cealaltă parte un adaptor care vine direct pe bidonul de ulei. O garnitură la bușonul de golire. Acesta este codul. Și un filtru de ulei care este pe original. Acesta este codul. Următoarea operație este demontarea bateriei. Avem cheie de 10 la aceste două șuruburi, după care avem nevoie de o cheie de 13, o tubulară 13 pentru a demonta acel șurub. Pentru a evita să facem vreun scurt-circuit, prima dată vom demonta borna de minus a bateriei. După care borna de plus. Acum urmează șurubul de jos. După ce am dat bateria jos, urmează să desfacem aceste 3 șuruburi ale suportului bateriei. Avem unul aici, este cheie de 10, unul aici, unul aici și unul aici. Bun, după ce am demontat aceste 3 șuruburi de la suportul bateriei, cu un imbus de 6 am desfăcut acest șurub, după care o să scoatem filtrul de aer afară. Am demontat și filtrul de aer. O să încercăm să scoatem suportul la baterie afară. Acesta este suportul. Iar acum avem acces la filtrul de ulei. Prima dată vom folosi imbusul de 14. Acesta este bușonul cutiei de viteze. Asigurați-vă că cheia este intrată bine. L-am slăbit. Normal nu o să curgă prea mult ulei după ce scoatem acest bușon.
Să mergem sus, să desfacem filtrul de ulei, pentru că va ajuta la o scurgere mai bună. Acesta este filtrul de ulei cu imbusul de 8. Da? O să desfacem și următorul bușon care se află exact pe centru, care normal se desface la mână. Normal acum ar trebui să curgă uleiul din cutie după ce scoatem acest bușon. După cum vedem acum, să curgă tot uleiul din cutie. Acesta este bușonul principal. Aveți grijă când îl strângeți, să nu strângeți decât la simțul mâinii, pentru că se rup foarte ușor. Da? Nu este necesar să strângem la cheie. După ce uleiul s-a scurs de tot, o să punem acest bușon înapoi, da? Foarte mare grijă să nu îl strângeți cu cheia, da? Strângeți la simțul mâinii. Da? L-am strâns la simțul mâinii, nu mai tare. Atât cât pot să-l strâng cu 2 degete. Ce-mi pe lângă? Bun, după ce am instalat acest adaptor, urmează să punem uleiul, care este în cazul nostru Febi. Am cumpărat acest ulei pentru că este făcut în Germania și are specificațiile de producător. Bun, o să punem acest adaptor pe acest bidon și o să începem să introducem uleiul în cutie. Ok, am pus adaptorul și acum o să începem să băgăm ulei.
ce reziduri sunt sub filtrul de ulei. O să curățăm tot acest ulei cu niște șervețele uscate, șervețele normale de bucătărie, și o să ne asigurăm că nu este nimic lăsat aici, da? Să nu fie nicio depunere. Ok, am curățat locașul filtrului de ulei. Acesta este noul filtru. După ce am umezit cu puțin ulei tot de cutie în garnitura, îl punem la loc. După ce am pus uleiul și am pus și bușinul la loc, strângem acest capac la filtrul de ulei la 20 de Nm. Okay. După care punem suportul la baterie, montăm totul la loc, filtrul de aer, bateria, și urmează testul cu VCDS. Ok, după ce am pus bușonul la cutia de viteze înapoi, acum cu VCDS-ul ne logăm. O să mergem pe transmisia automată, Auto Transmission. Measuring Blocks și vom merge pe canalul 19, care este cel cu temperatura lichidului de transmisie. Și aici unde este temperatura lichidului de transmisie vom urmări când aceasta va ajunge la 35 de grade. Deci în momentul când va fi între 35-45 de grade, trebuie să desfacem bușonul la cutia de viteze, acela de jos. Lăsăm să curgă tot uleiul, o să picure doar, după care îl punem la loc, strângem la cuplu 45 de Nm și totul ar trebui să fie în regulă. Și cam asta ar fi toată operația. Levierul trebuie să fie pe parcare. Acum așteptăm cu motorul pornit. Ok, am ajuns și la 35 de grade. Acum o să mergem afară. O să desfacem bușonul, cel de jos, o să lăsăm excesul de ulei să curgă, iar în momentul când nu va mai curge nimic, o să punem bușonul la loc și o să strângem la un cuplu de 45 de Nm.